Bună ziua tuturor! Bine ați venit la previziunile energiei lunii decembrie pentru voi toți care v-ați născut în semnul astrologic Fecioară. Acesta se aplică, evident, și tuturor celor care au ascendentul, dar și luna în Fecioară. Luna decembrie va fi o lună jucăușă. În esența ei este o lună frumoasă pentru că ne îndeamnă, cu prilejul sărbătorilor de iarnă, către iubire. Avem în continuare planeta Marte în Gemeni, care face destul de multe pozne acolo. Spre sfârșitul lunii, Mercur va retrograda, deci atenție la comunicare, atenție la drumuri, rezervări și așa mai departe. Dar ce avem bun aici este că din semnul Berbecului Jupiter ne va lumina și ne va încălzi din nou. Asta înseamnă că avem o ocazie deosebită și un timp, un interval de 12 ani să ne redefinim eu-ul. Mai exact, ce începem anul acesta va dura, pentru că Jupiter face un ciclu astrologic, traversează toate semnele în 12 ani și este o ocazie bună să înțelegem cine suntem, cine vrem să fim și către ce ne îndreptăm. Haideți să vedem ce ne spun cărțile. Energia lunii decembrie pentru Fecioară. Mesajele. Un cadou. Va fi o lună a cadourilor pentru voi. Veți fi răsfățați, veți fi iubiți și apreciați. Nici nu se putea altfel. Mai departe, o soluție, o concluzie, o răsplată, un rezultat, ceva concret. Veți avea parte de un răspuns, veți avea parte de o concluzie care vine către voi ca și un cadou, care vine către voi ca o mângâiere. Indiferent de natura acesteia, să știți, cadourile din partea Universului de multe ori sunt deghizate. Ocupație. Pentru unii dintre voi cadoul va fi timpul liber. Veți avea așa timp liber să vă ocupați de voi. Pentru alții dintre voi cadoul vine cu oportunități noi de realizare sau de formare profesională. Un mesaj. Poate unii dintre voi primiți răspuns la o ofertă de job pentru care ați aplicat acum ceva timp. Poate unii dintre voi primiți un mesaj care vă bucură sufletul și este doar corect să-l primiți, adică este meritul vostru, este ceva ce meritați, să primiți vești, să primiți un răspuns. Pentru alții dintre voi, să știți că va fi o lună în care veți fi ocupați, veți avea lucruri de făcut, dar asta vă va da bucurie în suflet. Și copilul. Este o lună în care veți afla vești de la copiii voștri, dacă aveți și nu locuiesc cu voi. Este o lună în care veți realiza ce minune sunt în viața noastră copiii. Sau este un mesaj care vă bucură copilul interior. Adică sufletul pe deplin, așa, vă veți bucura de un mesaj ca un copil. Că vorbim despre job, că vorbim despre o veste bună, că vorbim despre o realizare în instanță, despre orice, vă veți bucura ca un copil. Este o lună plină de bucurie pentru voi. Am întors cartea asta, nu știu de ce, dar o interpretez. Este o lună în care veți avea foarte multe drumuri de făcut, dar drumuri care vă fac bucurie, veți avea activitate intensă. Cumpărați cadouri, faceți drumuri. Înțelegeți, nu va fi o lună plină de plictiseală. Vreau să le pun pe dos și să le pun pe secțiuni. Iubire, relație, plan material, plan emoțional. Pentru relație, prima săptămână vă prinde în armonie, vă prinde cumva diplomați. Vă prinde înțelepți. Veți avea așa un soi de înțelepciune, poate vă faceți bilanțul pentru anul acesta și vă veți gândi exact ce contează pentru voi și la ce să vă gândiți, ce să faceți de aici pe mai departe. În a doua lună veți avea așa un mic conflict voi cu voi
în relație, dar cu colegii, ceva ce ține de serviciul vostru. Cum să vă explic? Începând cu a doua săptămână și în sfera aceasta de bilanț pe care voi o faceți, veți avea posibil niște discuții cu familia despre cum vă veți descurca voi de aici înainte, sau veți avea niște discuții în familie despre care este planul pentru anul următor, legat de finanțele voastre, de banii voștri, de serviciu și așa mai departe. Cine se ocupă și de ce anume se ocupă. Dacă vorbim despre cineva care a dispărut din viața voastră și despre care nu știți nimic, atunci este vremea să lucrați la acest profund sentiment de abandon și să ieșiți din starea de conflict pe care v-ați creat-o și v-au creat-o și să încetați cu certurile și discuțiile, să știți că văd aici o energie de ceartă, văd aici că cineva a intervenit și aveți ocazia acum prin această vibrație a cărții Cumpătarea să eliminați la început de decembrie și să spuneți, știți ce? Gata cu toate. Dacă sunteți o persoană singură, atunci vă axați cumva mai mult pe muncă cu gândul că iar sunt singur de sărbători. Nu sunteți singuri de sărbători pentru că puteți să aveți parte de iubire. Iubirea vine în forme diferite. Avem din nou Cumpătarea. Decembrie pentru voi este foarte profundă la nivel de arhetip de săgetător. Veți avea parte de întruniri, posibil să fiți invitați pe la petreceri la care să nu vreți să mergeți, să fiți așa cumva plictisiți. Vă recomand să mergeți pentru că vă vor face foarte mult bine. Mai văd aici că este o lună în care un săgetător posibil sau cineva cu elemente puternice de foc în hartă vă poate încălzi sufletul. Avem aici cartea Spânzuratul. Da, este o lună în care veți fi ușor comozi, dar amintiți-vă că v-a ieșit cavalerul de bâte acolo care spune ieși din zona ta de confort în această lună pentru că ai toate șansele, adică nu știi ce se întâmplă până la final, nici viața ta nu știi de acum înainte cum va fi, dă-ți șansa să trăiești o viață bună, ieși din casă. 6 de monede. Până la sfârșit de lună, dragii mei, vă veți simți bine, veți simți că lucrurile se aranjează pentru voi în favoarea voastră, tocmai pentru că apare aici acest element de surpriză. Ce mai putem avea aici la relație? Ia uite, plăcere, bucurie. Până la sfârșitul lunii, dragii mei, vă prind sărbătorile într-o stare de armonie. Cumva acest mesaj, această surpriză care vine către voi și acest cadou, da, sub forma unui mesaj, vă bucură. Aici, la planul material, avem 3 de bâte, 9 de bâte, 4 de cupe și Fecioara. Cred că voi veți avea așa un impuls foarte puternic să faceți niște cheltuieli mai mari decât de obicei pentru cadourile oamenilor pe care îi iubiți, însă această energie vă sfătuiește să fiți un pic cumpătați pentru că nu va veni alinarea neapărat de acolo. Aici văd că la serviciu sau văd că lucrurile vor merge bine, că veți avea resursele materiale să faceți tot ce vă doriți, dar cu toate astea vă veți simți ușor supărați. Este ceva ce vă deranjează aici, ceva ce nu vă împlinește. Nu aveți tot ce vă trebuie, vă lipsește ceva. Asta văd aici. Asul de spade. Dar veți găsi soluții și veți găsi moduri să armonizați, să știți, planul material. Veți găsi soluții să fiți mulțumiți. 7 de spade. Atenție cum cheltuiți, că s-ar putea să vă sabotați singuri. Ori spuneți nu mai cheltui niciun ban și e doar o zi, ori cheltuiți mai mult decât puteți să duceți. 5 de monede. Dar aici are alt aspect. Cred că vreți să faceți o bucurie copiilor sau persoanei pe care o iubiți și vă simțiți un pic
tristă pentru că nu știți cum vor reacționa sau nu știți dacă veți avea bănuți pentru toate. Liniștiți-vă pentru că veți găsi soluții. Aveți asul de spade aici. Iar pe plan emoțional, în prima săptămână vă veți simți extraordinar de bine. Evident că avem și aici cumpătarea. Vă simțiți bine, veți avea o stare de sănătate bună, veți avea vitalitate, apoi apare magicianul, foarte bune. Apoi apare magicianul, veți intra într-o stare de sărbătoare, de stare de bine, apoi veți avea tentația în a treia săptămână, cam perioada Crăciunului, să faceți ușoare excese și apoi vine diavolul și vă veți simți rău. Deci pentru voi, dragile mele fecioare, dragii mei, oameni din semnul astrologic al Fecioarei, atenție pe partea aceasta de sănătate și de stare emoțională la abuzuri, la excese, da? La excese culinare. Să fiți un pic cumpătați. Pentru că aici sunt niște atașamente din astea de, nu știu, sunt gurmand sau îmi place mâncarea sau îmi place să beau ceva bun. Atenție, da? Ca și sfat așa pentru suflet, am aici pentru voi niște cărți foarte frumoase. Iluminare, fabulos, avem și asul de spade aici, evident. Expresie, pozitivitate, bucurie și inspirație. Da, vedeți aici un alt as de spade, cum țin în mână. Luna decembrie pentru voi va veni cu realizare, iar acest asul de spade în sine înseamnă și veste, da? Comunicare. La nivel de comunicare veți căpăta înțelegere, veți afla ce vă doriți. Buf! Să aflați, vine ca o surpriză, iată, ca o bombă așa neașteptată vestea aceasta către voi, dar este un cadou. Eliberare, putere, împlinire și iubire, autocontrol și iubire de sine. Asta pentru că avem diavolul aici. Deci un pic de cumpătare, ne trebuie un pic de cumpătare. Pentru voi este o lună în care trebuie să fiți așa temperați. Și asistență de la ghizii voștri spirituali, de la îngeri, de la cum vreți să-i spuneți. Adică aveți suport așa din planul eteric, de la divinitate pentru toate lucrurile pe care doriți voi să le faceți. Dacă un lucru este bun, atunci veți fi ghidați către lucrul acela. Și promisiunea, suflet, pereche, atracție, parteneriat. Acel mesaj vă va bucura sufletul. Cred că este de la cineva care vă este în suflet, da? De la o iubire de-a voastră și vă bucură extraordinar de mult sufletul. Posibil să fie de la cineva pe care l-ați iubit mai prin tinerețe sau posibil să fie de la cineva pe care l-ați iubit foarte mult, așa cum își iubesc copiii părinții necondiționat. Ca semne astrologice avem așa: Săgetător, Săgetător foarte puternic, Capricorn, Taur, Săgetător foarte puternic, Pești și Fecioară. La planul material avem așa: Berbec, Leu, toate semnele de aer, Capricornul, Vărsătorul, Gemenii, Fecioara și Scorpionul. Iar la planul acesta al sănătății avem Taurul, Gemenii, Balanța sau Taurul și Capricornul. Poate ajungeți cumva la o concluzie cu persoana iubită că ce este exagerat nu duce nicăieri și că este momentul să aveți fiecare dintre voi o ocupație, adică să vă gândiți fiecare dintre voi puțin la voi înșivă și să vă spuneți reciproc nevoile pentru a putea conviețui împreună. Și la asta mă gândesc și mă duce gândul. Bun, mai iau o carte din aceasta pentru voi. Prințesă. Poți să fii singur, poți să fii cavalerul tău. Cifra 1. Poți să porți singur de grijă. Nu
Nu trebuie să vă gândiți la abandon și nu trebuie să depindeți de nimeni. Ăsta este mesajul. Stați liniștiți că nu depindeți de nimeni și că vă veți descurca singuri. Iau talismanele. Iată, o protecție divină, inițiala Y, care înseamnă un drum și două posibilități, adică există rost de negociere aici, și fluturele, care înseamnă transformare. Transform ceva în urma unei negocieri, în urma unei discuții, mesajul acela, da? Am mai luat semnul astrologic al Gemenilor, care înseamnă o discuție, și inițiala V. Și am mai luat niște aripi de îngeri, adică o iubire pură, și pisicuța neagră, care înseamnă curăț o energie, prin discuția mea curăț energia care a stagnat între noi. Este o lună foarte bună pentru voi, dragii mei, o lună plină de diplomație, o lună în care veți primi un cadou formidabil, o șansă neașteptată, o surpriză neașteptată de la persoana posibil la care voi vă doriți, sau pur și simplu o surpriză la nivel general care să vă bucure sufletul. Eu vă doresc să aveți sărbători frumoase, să aveți casa plină de bucurie, de zâmbete, de iubire, de voie bună, să fiți sănătoși, să fiți armonioși, iubiți și împliniți, și să ne auzim sănătoși și data viitoare. Vă mulțumesc și sărbători fericite să aveți. Pa, pa!